If you are planning a city break to Edinburgh, the capital of Scotland, for a few days, you've come to the right place. This is your complete travel guide for an extended weekend in one of the most beautiful European cities. You'll discover the best places to visit and the dark secrets hidden under the city. And since this video will be in Romanian, don't forget to turn on the subtitles. Doi criminali în serie celebri. Aici că e camera bântuită. Sub pământ sunt îngropate clădiri de 12-16 etaje. Andrei, deci mie nu mi-a fost niciodată greață. Deci aveam mâncare aici în gât. Ea e soția mea care a murit de ciumă bubonică și acolo puteți să vedeți pe pat copilul meu. Povești greu de digerat pe care le vom stinge cu un whisky fin scoțian, chiar în cadrul unui han deosebit din anul 1500, în timp ce împărtășim cu voi prețurile la care să vă așteptați atunci când vizitați Scoția, care nu sunt deloc mici, trebuie să vă spun sincer. Mănânc prima mea pizza de peste 100 de lei. Carne de porc marinată 24 de ore în Coca-Cola. Nec moșteorul tănăsuc. Vizionare plăcută și nu uita să-mi lași în comentarii cum ți se pare acest videoclip la final. Plecăm în Scoția. Vremea în București este foarte asemănătoare cu ceea ce cred că vom găsi în Scoția din ceea ce am văzut pe vreme. Mi-am luat fularul meu gros. Sunt pregătită să înfrunt vremea din Scoția și să mă bucur de acest mini city break de câteva zile. Să începem! Pe biletul de avion Priority de la Ryanair, dus întors, am dat 402 lei de persoană. Prețurile sunt pentru martie anul trecut. Ca să ajungeți de la aeroport în oraș, vă recomand să nu luați taxiul, ci să luați Airlink-ul lor. Este mijlocul lor de transport în comun, foarte accesibil, 8 lire dus întors și chiar l-am folosit fără întârziere și am putut să-l folosim. Are așa un aspect de striptease, dar mi-a dat foarte multă siguranță și mi se pare bine organizat, mai ales că pe exterior are un aspect foarte interesant de Harry Potter, autobuzele din Harry Potter. Și am ajuns la cazarea noastră. Am luat o cazare în centru, să fie cât mai bine poziționat. Și am luat să fie lângă castel. Am avut noi o nebunie să vedem castelul din pat. Și am găsit această cazare superbă. Stați că trebuie să folosesc wide, că nu este atât de spațioasă pe cât... Este spațioasă, dar mă refer că nu este suficient cât să folosesc camera de 1. Avem și o zonă aici de kitchenetă cu tot ce ne trebuie. Da, cafea, ne-au lăsat și niște snacks-uri. Îmi place că au produse din astea drăguțe, mereu mi s-au părut frumoase. Am vrut și eu acasă chiar culoarea asta. Așa, bun, și zona de baie. Miroase bine, e curat. Acum o să mă duc să mă schimb, să scot bagajele și mâine vă arăt niște cadre mai frumoase și când sunt și eu mai odihnită. Deci ne vedem mâine. Și am ajuns la priveliștea de la The Vennel. Nu m-am așteptat să plouă chiar în continuu în Scoția. Dar de când am ajuns, cam așa se prezintă vremea. Ne-am luat umbrelă, ne-au dat una deja de la cazare. Și aveți deja pe profilul meu 2 episoade despre Scoția. Unul este dedicat fanilor Harry Potter. Am ajuns pentru prima oară în Regatul Unit și avem posibilitatea astăzi să vedem cele mai frumoase atracții turistice de pe un itinerariu pe care eu l-aș numi Pe urmele lui Harry Potter, sau mai bine zis, a autoarei Harry Potter, J.K. Rowling, care a locuit aici în Edinburgh în momentul în care a redactat
primele cărți despre Harry Potter. Și un episod pentru fanii Outlander, sau să zic Jamie. Urmează să vizităm cele mai frumoase și faimoase locații de filmare a serialului The Outlander, dar pe lângă aceasta vă voi povesti eu și de Mary Queen of Scots și cum a ajuns dintr-o simplă vizită în Franța pentru securitatea și siguranța sa să-și găsească iubirea vieții și să devină regina Scoției și a Franței la doar 16 ani. Și am ajuns la Muzeul Național al Scoției. Abia aștept să-l vizităm, este gratuit și are niște lucruri în interior care mă interesează pe mine foarte mult. O să vedeți imediat despre ce e vorba. Muzeul Național al Scoției. Muzeele din Scoția sunt toate gratuite, indiferent dacă sunteți adulți, dacă sunteți copii, intrarea este gratuită. Sunt foarte multe muzee, dar noi am decis să vizităm Muzeul Național al Scoției pentru că am avut timpul limitat și știam că în interiorul său vom găsi exponate de pe vremea dinozaurilor, cu scheletul dinozaurilor. Eu sunt absolut fascinată de dinozauri, este a doua mea pasiune după tot ce ține de Egipt, piramide, faraoni și zei. Chiar mă gândeam ce e aici pus în mijloc și este un bol de mâncare. Aici erau servite la festivități comunitățile din secolul XIX, din mijlocul Oceanului Pacific. Am citit aici, să știți, nu știam dinainte. Am citit aici faptul că pe cât era de mare dimensiunea bolului, cu atât arăta cât era de bogată comunitatea respectivă. Așa că făceau aceste dimensiuni uriașe ale bolurilor și mâncau toți de aici. Doamne, ce diferită era viața și în secolul XIX, nici măcar nu e acum așa mult timp, știi? Sunt bucățele din Egipt distribuite peste tot prin lume. Aceasta este o statuie a lui Aren Supfis. O să vă las aici cum se scrie. Și un elicopter. Vine să plâng la propriu. E gen Antipa de 10 ori mai bine. Mamă, ce tare este, nu pot să cred. Wow. Mother T-Rex. Cât de tare, habar n-aveam asta. Leneș gigantic, deci pe vremuri leneșii aveau chiar și până la 5 tone. Acesta este un schelet al unui leneș preistoric. Doamne, cât de tare e. Trăia acum 10.000 de ani, vă dați seama? 10.000 de ani. Sunt fascinată de tot ceea ce înseamnă relicve, animale preistorice, deci este o mare pasiune pentru mine încă din copilărie. Miroase? Ia. Ia. Stai așa. Au tot felul de chestii din astea interactive, mai ales pentru copii. Mă gândesc că e distractiv, dar și pentru noi. Să simțim care este, de exemplu, modalitatea de protecție a unui animal. Și aici avem sconxul, the one and only. Și putem să simțim cum miroase. Deci cum fac? Apăs aici pe buton și... Nu, doar pui nasul acolo. Pun nasul? Te apropii. Ia. It was at this moment that she knew she fucked up. Mamă, ce urât miroase. Doamne, e urât rău. De ce mi-ai zis că miroase rău? Păi tu ai tras probabil aer Doamne, mult. zici că e wc comunal. De ce nu mi-ai zis? Vai, ce rău e. Oaia, hai să mergem. Ia uitați, da. Cum arăta acum 65 de milioane de ani rinocerul. Bine, se numea Triceratops. Am citit de pe panou. Mamă, dar ce mari și impresionanți. I-am zis lui Andrei de Mega Leneș și acum se uită și el, că nu-i vine să creadă că era așa mare. Da, chiar sunt simpatici. Ia uitați la ce secțiune interesantă am ajuns aici și cu muzică ambientală. Ce interactiv e muzeul ăsta. Doamne, deci poți să pui mâna pe atât de multe chestii. De obicei pun mâna ilegal pe ele, dar acum pot să pun mâna pe ele. Niciodată nu o să încetezi să mă mire cât de mici erau oamenii înainte. Cât de mici erau și cât de micuți erau sarcofagile astea pe care le știm din Egiptul antic. Și puteți să și urcați, să vedeți totul așa dintr-o altă perspectivă.
Și o să mergem acum către terasă. Este chiar aici la Muzeul Național de Istorie ne aflăm. Și această terasă ne va oferi o priveliște frumoasă asupra orașului Edinburgh. Mamă, ce mă bucur! Haideți să mergem! Merită să urcați pe terasă. Este un pic mai greu să ajungeți, dar dacă vedeți indicatorul și zona aceea cu avioane, acolo puteți să urcați pe terasă. Nu mai sunt alte indicatoare în rest, dar chiar este un super locație. Și dacă mergeți pe scări, puteți să vedeți la un etaj inferior terasei o priveliște din punctul meu de vedere și mai frumoasă, pentru că e cumva mai la nivel cu clădirile acestea superbe. Dar are un anumit vibe așa orașul, chiar dacă plouă și e foarte urâtă vremea. Vedeți că sunt toți arborii ăștia care ies, parcă simți așa teleportat în timp. Îmi place senzația, chiar îmi place. Ce groasă e ceața. Ia să fac și un video să-l avem amintire. A vorbit o grămadă cu noi nenea ăsta. Chiar când ziceam că ieșim din acest muzeu, am mai găsit o activitate interactivă. E foarte interactiv acest muzeu. Ăsta este cuvântul pe care l-aș folosi ca să-l descriu. Mi se pare cel mai interesant muzeu pe care l-am văzut în sensul acesta, de experiențe tactile, perceptive, foarte tare. Și la -1 aveți o expoziție dedicată oamenilor primitivi de acum 12-15.000 de ani. Restul zilei, după ce am vizitat muzeul, am dedicat-o descoperirii traseului despre Harry Potter. Highlight-ul a fost de departe muzeul contextului, care se presupune inspirația pentru Ollivanders. Este situat pe alea diagonală din Scoția, adică pe Victoria Street. Vedeți? Sunt broscuțele de ciocolată. Alea de și le luau din tren. Și am luat un prânz delicios la un restaurant foarte celebru în Scoția, din ce am înțeles, Mum's Comfort Food. Aici am încercat pentru prima oară haggis, preparatul lor tradițional, și chiar vă recomand să-l încercați dacă mâncați oaie. Măruntaie de oaie cu cereale, pe pat de piure, împreună cu sos gravy. Mai departe, mi-am luat un burger, pentru că n-am știut că e așa mare porția. Mi-am luat starterul și Andrei și-a luat niște cârnați adevărați, autentici, 3 bucăți, cu sos de ceapă aici și piure. Cred că o să mâncăm foarte bine aici, deci poftă bună! Gata, ne-am îmbrăcat bine că gluma Caterinca, dar acum mi-e frig. Și am mers să luăm cina, dar de data aceasta cu specific italienesc. După succesul avut astăzi cu Mum's Comfort Food, mergem să încercăm ceva italienesc, Piccolino, tot așa cu note bune pe Google, să vedem cum e. KFC-ul au 2 nota. Eu mi-am luat un platou de fructe de mare, care a fost foarte bun și foarte proaspăt. Andrei și-a luat paste și împreună cu 2 beri amândoi. O masă în oraș pentru 2 persoane, la restaurante normale, nu de lux, costă între 40 și 70 de lire. Eu când merg într-o vacanță, mie îmi place foarte mult să merg la magazin, să văd cum arată magazinele lor, ce produse noi descoper, mi se pare foarte interesant. Am găsit caramele din astea ale lor, clasice. E ceva ce trebuie încercat aici, să vedem cum sunt. A doua zi am fost toată ziua plecați cu turul Outlander în afara Edinburgh, cu microbuzul până la ora 6, dar asta nu înseamnă că de la ora 6 nu am început să ne mai plimbăm puțin prin oraș, pentru că era mult prea tentant, chiar și așa pe ploaie. Și am ajuns din nou la Waverley Bridge, podul meu de suflet. Abia aștept mâine să mergem să le vedem așa pe zi. Mâine este o zi dedicată exclusiv orașului Edinburgh, cu Princess Street, cu South Bridge. Am niște povești foarte interesante din acel loc. Uitați ce frumusețe de oraș! Și acum, după o zi de sandvișuri,
Mergem la Macars Gourmet Mash Bar. Am descoperit curând că nu este atât de ușor să găsești o masă disponibilă în Edinburgh, mai ales că era weekend deja și nu am putut să găsim să luăm cina la primul restaurant. Am mers la al doilea, Burgers and Beers. Aici am așteptat o perioadă și apoi s-a eliberat o masă și haideți să vedeți cum a fost cina în a doua noastră seară în Edinburgh. Și avem aici niște coaste de 32 de lire, doamnelor și domnilor. Vă rog să vă uitați bine la ele, uitați-vă, da? Vedeți? 200 de lei. 200 de lei de porc, da? Îl vedeți, da? Ia uitați-l. Ăsta e aur, eu îl duc acasă. Intră în patrimoniul familiei. Și trecem și la aripioarele mele, aripioare basic, cu sos buffalo. Costă 20, nu mai știu, 18 lire, ceva de genul. Deci tot pe la 100 plus ne orientăm. Berea costă 7 lire, 42 de lei. Păi mă duc la București, îmi iau bere din asta de nu mai pot. Bine, e bună mâncarea. Centru cred că e la fel. E bună berea. Să vedem și ce o să urmeze acum. Și a venit totalul. Vreau să vă zic că aripioarele au fost așa de iuți că mă doare fața. Oamenii ăștia țipă foarte tare. Chiar acolo mergem, chiar aia e destinația noastră. Urmează să vizităm Edinburgh Castle. Voiam să vă zic că dacă doriți, puteți să luați și voi biletele în prealabil cu Skip the Line. Este mai ușor și mai convenabil și cu 3 lire mai ieftin. Totuși, dacă vă luați de acolo, de la intrare, puteți să-l refolosiți, nu știu pe ce perioadă, 24 de ore, ceva de genul. Puteți să intrați de mai multe ori în el. Depinde de voi, cum doriți. De faptul că este construit chiar pe un vulcan stins. Stins acum milioane de ani, dar oricum. De aceea imaginea este atât de dramatică. Referitor la prețuri, prețurile sunt destul de mari. În sensul în care un hamburger, de exemplu, costă între 12 și 18-20 de lire. De asemenea, ieri și-a luat Andrei, de exemplu, la un pub, coaste de 32 de lire. Deci, niște prețuri foarte mari. Aproape 200 de lei niște coaste, carne cu oase, da? Și mâncarea mi se pare foarte nesănătoasă. Deci ieri era într-un meniu, era Coca-Cola pulled pork. Și a zis, ce ăsta e meniu? Pulled pork cu Coca-Cola? Că nu vreau Coca-Cola. Și zice, nu, este carne de porc marinată 24 de ore în Coca-Cola. Pentru noi care mâncăm, aș zice, mai simplu, mai natural, să auzi de carne marinată în cola, mi s-a părut absolut șocant. Toate sosurile sunt atât de iuți, dulci, addictiv, parcă mănânc nachos, mă spăl pe mâini după aceea și nu se ia mirosul. Nu știu, n-aș putea să zic vreodată că îmi place mâncarea de aici. Și nu cred că e de la faptul că n-am încercat restaurantele potrivite, pentru că am fost doar la restaurantele cu cele mai mari note. Cred că este pur și simplu de la mâncarea lor. Așa este ea. Incredibil ce vreme este astăzi. În ultimele 2 zile a plouat în continuu. O să vă arăt imagini de ieri când am trecut prin același loc. Abia se vedea castelul de ceață, ce era, sincer, pentru prima oară când îl vedem ca lumea. Dar știți ce văd ca lumea? Și am văzut mereu treptele astea. Este un oraș plin de trepte, deci nu am cuvinte. Am ajuns pe Royal Mile. Aceasta este strada regală care se extinde de la castelul Edinburgh într-o parte și se încheie cu Holyrood Palace, aflat în spatele meu. Vă vom arăta astăzi tot parcursul și cele mai frumoase atracții pe care le puteți vedea pe această stradă. Haideți să-l vizităm! Așa arată castelul la 9 dimineața, pentru că el se deschide la 9:30. Am citit eu pe internet că dacă ajungi mai devreme te lasă să intri, chiar dacă ai deja biletele cumpărate. Nu știu ce să zic. Hai să vedem.
A fost cea mai bună idee să venim mai devreme, chiar dacă nu ne-au lăsat să intrăm mai devreme decât ora 9:30, dar vreau să vă zic că s-a aglomerat atât de tare și stăteai la o coadă atât de mare, chiar dacă îți cumpărai biletele deja în avans. Cel mai bine oricum este să ai biletele cumpărate dinainte. Mi-am dat seama acolo la fața locului, pentru că era cu skip the line și puteai să ai și reducerea respectivă de 3 lire de care v-am zis. Pentru că am intrat primii în castel și știam că se va aglomera foarte repede, l-am rugat pe Andrei să filmeze el pentru YouTube, deci cadrele pe care urmează să le vedeți sunt realizate, trase de către el și eu am făcut pentru Instagram, TikTok și vreau să vă las cu imaginile. Este un fel de tur virtual al castelului Edinburgh oferit de Andrei, care vreau să vă zic că s-a mișcat cu viteza luminii ca să aibă parte de această imagine în exclusivitate cu castelul gol, superb de altfel. Fantastic. Cocoțată în vârf de munte, în vârful castelului Edinburgh. Și astăzi o să mergem și acolo. Acela este Calton Hill. Este un deal de pe care se vede foarte frumos priveliștea asupra orașului. Suntem în continuare în incinta castelului. Văd că este mai extins decât mă așteptam. Cred că este și un muzeu aici, da. Muzeul războiului. Ia să vedem cum se vede acolo. Oh, ce frumoasă este și priveliștea din partea asta. Wow! Și tunurile. Am fost ieri în excursia respectivă și ne-a zis că whisky se pronunța în limba galică whisky și că însemna the water of life. Și vreau să las și video. Deci ieri în cadrul turului în care am fost ne-a zis că Mac înseamnă fiul al. Și vreau să vă zic că ne-am dat seama că puțicuța se numește Mac Moșteoru Tănăsuc. Vă dați voi seama de unde. Fiica noastră, eu am făcut-o. Are părul meu și urechile lui Andrei. În caz că n-ați remarcat. Botul? Ia uitați ce frumos e aici. Superb. Și noi vorbim de puțicuță. Aia bătrână. Încă nu ați văzut episodul de ieri referitor la Outlander, chiar dacă nu sunteți fanii serialului, vă recomand să mergeți să-l vizionați pentru că sunt niște castele superbe acolo pe care le puteți descoperi și v-am lăsat toate detaliile referitoare la preț, la cât a durat și cum a fost experiența și o să las linkul aici, sper, să nu uit, să mergem.
și da, așa o stare nasoală, dubioasă, așa, nu știu ce, nu? Asta e tatăl lui Mary, Queen of Scots. Ce interesant, pe pereți este linia dinastiei lor. Da. Cu tablourile și aici este locul în care, de exemplu, a dat Mary, Queen of Scots naștere lui James. Și cum arată acum coada la ora 10 și un sfert. Și am ajuns la Muzeul Scriitorilor. Ca orice alt muzeu din Scoția, intrarea este gratuită. Aici puteți să găsiți diverse cărți, papirusuri, diverse stilouri și unelte de scris de pe timpuri. El este autorul după care s-a denumit Scots Monument. Fiind situată în apropierea Royal Mile, este un ocol care merită făcut. Câteva minute până în jumătate de oră puteți să vizitați muzeul și este chiar foarte plăcut vizual, estetic. Și mergem și la catedrala Giles sau Giles. Intrarea este gratuită și vă sugerează la intrare o donație de 6 lire. Dar nu vă lăsați păcăliți, nu este prețul de intrare, nu există preț. Următoarea oprire este tot pe Royal Mile. După cum puteți vedea, aceasta este strada principală, strada regală între cele două palate și de dedesubtul ei vom merge chiar acum să vizităm vechiul oraș, cel din secolul XVII. Ei și-au construit orașul peste orașul vechi. Deci, Mary King's Close pentru orașul de dedesubt. A trebuit să ne facem rezervare, să mergem la ora 1 astăzi, deci în 2 ore am găsit loc. Vă recomand și vouă fie să le achiziționați online, fie să le luați de aici, dar să veniți să vă faceți rezervare. Costă 22,5 lire. Totul-i scump aici. Și chiar lângă avem City Chambers. Mergem să găsim amprentele lui J.K. Rowling pe jos. Și aici sunt. Yes. Fix aici. Hai să ne plimbăm un pic pe aici. Uitați ce impunătoare este catedrala din stradă. Uriașă e. Suntem la un restaurant unde eu mi-am luat o plăcintă cu carne de pui și haggis și bacon împreună cu mash, adică piure. Andrei și-a luat cârnați cu piure. Și uitați cum arată localul.
Asta e consistența plăcintei, este foarte bună, foarte, foarte bună. Foarte bună a fost aici, restaurantul ăsta mi-a plăcut. Urmează să intrăm în Mary King's Close, care este orașul de dedesubtul orașului și au construit actualul oraș pe orașul vechi, care se află chiar de dedesubtul nostru din secolul 17. De aștept să merg, ce-mi plac locurile astea întunecate și larg. Nu, tu vrei? Și pe aici să mergem, ne așteptăm turul să înceapă la ora 1. Vă rog să rețineți că lângă castelul din Edinburgh era un lac. Acest aspect este foarte important pentru povestea pe care o să vă spun mai încolo. Rezidenții Mary King's Close, așa se numea clădirea respectivă, nu au locuit niciodată sub pământ. Clădirea este și acum, cumva, incorporată în subsolul City Chambers, clădirea pe care tocmai ați văzut-o. Nu am avut voie să facem filmări, dar eu am reușit să prind așa câteva cadre. Aici că e camera bântuită. Sorry. A couple more for me. Nu veniți să cred, dar este primul tur în care reală mi este greață. Mi-a venit mâncarea înapoi. Mi-e rău tare de tot. Nu am avut voie să filmăm în Mary King's Close. Nu știam exact ceea ce o să presupună acest tur. Trebuie să recunosc că mai degrabă, mai bine că nu știam și nu există filmări online tocmai pentru că nu ai voie să faci filmare în interior. Voiam să vă zic câteva lucruri pe care le-am aflat. Chiar sub clădirea aceasta, aici, sub pământ, sunt îngropate clădiri de 12-16 etaje în pământ, sub pământ. S-a construit orașul acesta deasupra lui, cum ar veni, deasupra Mary King's Close. Close înseamnă de fapt că era un bloc din acesta foarte îngust. Sunt foarte șocată de ceea ce s-a întâmplat și mi-a fost foarte rău. De asta mă adun mai greu acum pentru că mi-a fost greață cu adevărat. Tot zicea ghidul că dacă ți-e rău, dacă leșini, și încercam să mă concentrez și să zic nu-mi induce ăsta mie placebo când vine să vomit, că mi-e rău. Dar după aia am vorbit atât de mult despre ciuma bubonică, dar haideți că ajung și acolo. Ce voiam să zic este faptul că erau niște clădiri foarte înguste, care erau separate de aceste alei înguste, cum avem și acum în ziua de astăzi în Edinburgh. Există clădirile acestea foarte înguste înalte, care sunt separate de mici alei, bineînțeles pietonale. Era de fapt a unei femei, Mary, care era de fapt o susținătoare a femeilor. Asta este cel mai interesant. Mary avea un rol de protecție în acest oraș și tocmai de aceea s-a numit acest close după ea, după Mary. Cel mai adesea se numea după afacerea în sine sau după bărbați. Se numea, de exemplu, Devil's Advocate Close sau mai sunt o grămadă de denumiri pe aici, Fisherman's Close. Ei, și Mary a primit-o într-o seară pe regina Mary Queen of Scots, chiar în seara în care a fost forțată să abdice pentru că a fost trădată de advisorii ei. Aceasta a stat o singură noapte în încăperea lui Mary King's Close, a stat o singură noapte și mai apoi a plecat în Londra să caute azil și ajutor la verișoara sa Elisabeta din Londra, regina Angliei de pe atunci, dar aceasta pentru că, na, sângele sânge, dar a închis-o timp de 20 de ani până când s-a dat sentința și anume să fie decapitată. A fost decapitată, ne-a explicat toate detaliile îngrozitoare, cum a fost decapitată, cum s-a întâmplat, că au tăiat-o de 3 ori, nu o să intru în detalii. Voiam să vă zic că de ce mi s-a făcut greață la acest tur și vă zic asta ca să știți voi, pentru că eu nu am știut. Îți povestește din perspectiva unui om care a trăit acum 400-500 de ani, este un ghid extrem de talentat, a fost cel mai talentat ghid pe care l-am văzut vreodată. Îți explica ca și cum lui se întâmplă aceste lucruri, lui s-a întâmplat acest lucru. Ea e soția mea care a murit de ciumă bubonică și acolo puteți să vedeți pe pat copilul meu
care are tot felul de... La noduli se află tot felul de bube, de... Nu știu ce se întâmplă de toți pe oamenii pe aici. Așa, și după aia începea să zică, dacă nu mureai de ciuma bubonică, care era tratabilă, puteai să mori de Black Death, de ciuma neagră. Și a început să explice cum intrau șobolanii, cum șobolanii aveau pe ei gâzulițe, cum gâzulițele alea te omorau, cum mai departe venea ăla și îți tăia... Nu mai pot. Bășicile pline de puroi, care dacă nu le storceai... Și de asemenea ne-a explicat cum stăteau 12-16 oameni într-o încăpere foarte mică. Noi n-am fi încăput, de exemplu. Eu am 1,80, Andrei are 1,87. Noi n-am fi putut să stăm în picioare în încăperile respective. Și ne-a zis, de exemplu, faptul că își adunau toate fecalele și tot pișatul, ce sunt, așa, urina, nu-mi venea. Și le adunau într-o găleată și după aia o aruncau de la 10 seara. Strigau un cuvânt și îl aruncau pe geam. Și aruncau... Copilul cel mai mic. Da. Trebuia să facă chestia asta. Da, și eu am reținut asta cu copilul cel mai mic, că m-am gândit că eu eram cea mai mică din casă. Eu. Și tu la fel. Da, și deci noi ne-am fi ocupat de aruncatul găleții. Și aruncai găleata pe geam și se întâmpla pe oriunde. Imaginați-vă! Deci suntem pe Royal Mile, da? Ei, și vine ăla de acolo și zice... Nu mai știu care era cuvântul, era un cuvânt în franceză care zicea dați-vă sau ceva de genul, dar nu-l mai știu. Țipa cuvântul ăla și deodată ți arunca toate reziduurile familiei în cap. Dacă erai pe stradă, preferai dacă auzeai. Și după aia, imaginați-vă că se scurgeau toate în lac. Într-un lac care în prezent nu mai există. Acel lac este chiar unde e Princess Street acum. Eu nu știu dacă m-ați auzit. M-a traumatizat un pic ghidul ăsta, mi s-a părut foarte bun. Podul de sud, The South Bridge, are o poveste foarte tristă pe care aș vrea să vă o povestesc. În cât mai puține cuvinte sper să reușesc să mă limitez. Voiam să vă zic că acest pod de sud a avut un început din prima prost. Din păcate, trebuia să fie trecut pentru prima oară de către fiica unui important judecător din oraș, dar aceasta a murit cu câteva zile înainte de inaugurarea podului. În acea perioadă Scoția era foarte superstițioasă și oamenii s-au temut să mai folosească acel pod pentru că la inaugurarea sa, judecătorul a folosit toate influențele pe care le avea pentru a face astfel încât fiica sa moartă în sicriu să fie cea care trece prima podul. Podul de sud s-a construit ca o necesitate pentru că tot orașul este plin de dealuri și de văi abrupte, cum vedeți în imagini. Și podul de sud era menit să unească două dealuri înalte cu Royal Mile și să facă mai bine conexiunea cu palatul. Ideea este că în interiorul South Bridge există tot felul de încăperi. Se numesc vaults și pot fi vizitate acum într-o perioadă scurtă de timp, când este sezonul lor în august fringe, sau cu un tur organizat, dacă doriți. Eu nu am avut curaj să merg, pentru că se zice că sunt activități paranormale acolo. Eu nu mai cred în fantome, dar când eram mică credeam și mi-era destul de teamă de fantome și am zis că nu vreau să-mi reactivez vreo traumă, să mă duc acasă, să am coșmaruri. Ideea este că au fost realizate tot felul de activități ilegale în acele încăperi din pod de către oamenii care erau foarte săraci și nu aveau bani unde să stea, nu puteau să se extindă, erau tot felul de decrete care ziceau că nu au voie să-și mai construiască alte case, alte locuințe în afara perimetrului care era deja construit. Mulți s-au refugiat acolo în acele vaults, în acele camere și s-au întâmplat foarte multe atrocități, au fost foarte multe activități ilegale, prostituție, au fost inclusiv oamenii învierii, oameni care furau cadavre pentru a le vinde mai apoi către doctori care încercau să desăvârșească studiul anatomiei și istoria și povestea celor Burke și Hare, doi criminali în serie celebri, tocmai pentru că și-au asumat acest rol pentru 4 lire de corp. Aduceau către un mare profesor de medicină, un mare savant al acelei vremi, pentru a studia corpurile oamenilor. 16 oameni au omorât în 10 luni, ei ascundeau tot acolo în acel pod. Este un pod cu o poveste foarte interesantă. Deși nu am mers, voiam să vă recomand, dacă vă plac genul acesta de activități paranormale, dacă vă plac genul acesta de povești mai morbide, mai întunecate, vă las în descriere
un link unde puteți să mergeți și să auziți mult mai multe povești decât pot eu să vă zic, legate de tortură, de tot felul de crime odioase care s-au întâmplat în acele tuneluri ale unui pod. Asta e una din cele mai vechi taverne, Talbot Tavern, unde acum știu că mai sunt piese, mai cântă formații aici ca să redea atmosfera. Asta era biserica preferată a reginei Elisabeta. Când venea aici, venea mereu să o viziteze în Scoția. Ne-am oprit că a fost obositoare ziua de astăzi și mai ales după experiența cu Mary King's Close am avut nevoie de o pauză. Suntem aproape de finalul Royal Mile și urmează să mergem către Carlton Hill sau Carsland, am uitat cum se numește. Deci ceva ce trebuie încercat aici la ceaiul de la ora 5, mă rog, la noi e ora 3. Ceva ce chiar trebuie și merită încercat sunt aceste scones. E pâine prăjită dulce, așa, cu un pic de esențe, ceva vanilie, rom și așa, cu unt și cu gem. Andrei și-a luat un somon care arată chiar foarte bine. Chiar arată foarte bine felul acesta de mâncare. Am oprit la un simplu pub aici pe Royal Mile. Nici o masă sub 100 de lei, doamnelor și domnilor. Aceasta e locația în caz că sunteți interesați. Cum a fost somonul? Ți-a plăcut sau nu? Ca să știm. Nu, știați la un 7. Adică... Mi-am mai amintit, nu doar că era foarte înghesuit și stăteau 12 oameni într-o încăpere, mai aveau și vacile cu ei. Trăiau groaznic, deci trăiau absolut groaznic. Când s-a inventat primul WC-ul, mă rog, WC-ul, era un fel de ladă pe care stătea unul. WC-ul, adică cum e la țară, Da. fundul curții. Exact. Genul ăla. Stătea ăla cu ușa deschisă să vadă din stradă și toată lumea îl saluta, se uitau la el. Erau foarte impresionați, gen, ia uite ce are ăla. Și asta s-a întâmplat și a reținut asta fix în 1889. A reținut, înțelegi de la ce a reținut. Mi se pare că duceau mai rău ca noi din punct de vedere sanitar. Nu zic că la noi era foarte curat și așa, dar măi, nu s-a aruncat... Unde? Nu s-a aruncat de la geam fecale... În România? Da. Eu nu știu cum era. Păi nu, dar n-am auzit niciodată genul ăsta de poveste. Îți dai seama că fiind din România aș fi auzit, eram mai săraci și aveam acces la mai mult pământ. Eu cred că oamenii făceau prin păduri pipi, caca, nu stăteau și-l făceau în găleată și-l aruncau de la geam. Da, nu era urbanizat. Nu era urbanizat, dar aici dacă era urbanizat și degeaba. Ne-au dat tot felul de holograme acolo care au început să se miște de o manieră foarte dark. Și a zis unul dintre ei, dintre holograme mă refer, că el era medic. În timp ce țineau Și- o prubetă galben, cu un lichid galben. Ai încercat să nu dai spoiler, dar de acum... Așa zi. Și de fapt ținea urina acolo, pe care o gusta. Tot gusta din când în când și... Dar era foarte bine plătit ca să guste și dacă era dulce înseamnă că erai diabetic și ăsta era jobul lui, să guste pipi ca să-și dea seama... Da, mai multe în funcție de, nu știu, Da. cu aciditate, de seama că ai probleme cu rinichii, cu... mai... Înțelegeți de ce mi-a fost rău? Rău tare de tot. Suntem pe aproape de finalul străzii regale. Are 1.1 mile. O să vă las în kilometri pe ecran. A fost o plimbare drăguță la vale. O să fie și mai drăguț când o să facem la deal înapoi spre casă, că noi stăm lângă palat. Asta e parlamentul lor. Uitați cum arată Arthur's Seat. Este o drumeție fix aici, lângă Edinburgh. Puteți să urcați pe dealul acesta dacă doriți o priveliște de ansamblu. O altă fațadă a Parlamentului Scoțian. Parcă e mai frumușel al nostru, vă știți? Stă Andrei acolo, moare de frig, își aranjează geaca, nu înțelege ce zic. Se uită să se gândește dacă îl filmez pe el sau nu. Dar nu că are un background așa frumos acolo în spate. Eu nu înțeleg cum nu se răstoarnă, mi se pare că sfidează legile gravitației. Și la capăt, cum vă ziceam, este acest palat, Holyrood Palace. Un palat superb. Nu mai avem timp să-l vizităm, că am ajuns târziu, dar este foarte frumos. Preferata reginei din alt unghi.
Păi ziceam lui Andrei în glumă că uite de aici așa aruncau ei găleata, da? Și mi-a zis Andrei, da mă, uite, fix acolo e șanțul. Uitați șanțul. Deci, da, cine știe, în caz că mai e nevoie. Ia uitați-vă ce dealuri urcăm acum după ce am urcat 4-5 dealuri. Mamă, cum a intrat festierul acum. Mă, Andrei, dar ce deală e aici? Aici era derdelușul. Wow! După ce aruncau găleata, se duceau să dădeau cu punga. Aici e restaurant. Calton Hill. Și să intrăm. Hai că poate s-a închis. Mai pot cu scările. Nu mai. Am urcat peste 60-70 de etaje pe zi. Nu mai. Și am ajuns. Ce frumusețe. Știți cum i-a zis Andrei clădirea astea? Clădirea cu muți. Hai să mai urcăm. Că n-am urcat suficient. Și de aici se vede și cel mai bine. Arthur Seat. Dealul Calton chiar este un loc unde ar trebui să ajungeți în Edinburgh, ca să vă dați seama de imensitatea orașului. Ce iar să plouă. Am găsit o frumusețe pe drum. Ce frumos arată! Noi de acum 2 ore ne facem cu mâna, ne vedem aici, vezi? Imaginează-ți time loop. Hei, Elena! Hei, Andrei! Superb! Superb monumentul ăsta. Cât e de frumoasă zona, e foarte îngrijită aici. Aici unde sunt grădinile acestea frumoase, de pe Princess Street, era lacul de care vă ziceam, care acumula producția localnicilor. Ai văzut, Andrei, ce drăguț am fost? Un castel construit în 1100.
Este incredibil ce s-a putut realiza în secolul XII. Este cu siguranță cea mai veche clădire din Edinburgh. Și este extraordinar cum au construit așa pe munte. Cum e la noi Branu, numai că aici e foarte extins, vedeți, e ca un întreg oraș. Da, e un întreg spectacol orașul ăsta. Nu mă vezi pe autobuz? Uite un autobuz într-un final cu animalul meu. Mănânc prima mea pizza de peste 100 de lei. Mai vreo 200, nu? Nu pot să cred, mi-a venit pizza atât de mare încât mi-a adus suport separat. Deci mi-e rău efectiv. Uitați-vă cât este de mare, mi-este rușine pur și simplu. Cele mai scumpe pizza pe care le-am mâncat vreodată, Andrei, high five. Cât a fost? Am făcut ceva apoi pentru prima oară într-o călătorie. Am fost la Băut, într-un han din 1516. Un han care ne-a surprins prin faptul că era frecventat și de criminalii în serie, Burke și Hare. Doar una dintre statui are un ștreang în jurul gâtului, pentru că doar unul a fost executat pentru crimele pe care le-au realizat amândoi, pentru că Hare a decis să facă o înțelegere cu procurorul și să îl dea în vileag cum ar veni pe Burke. Astfel, Burke a fost executat în piața publică și Hare a trăit mult și bine, având imunitate. Noi am venit să gustăm scotch-ul, whisky-ul scoțian, celebru de altfel, și l-am rugat pe barman să-mi ofere el o recomandare și am stat apoi la concertul organizat gratuit în acest han. Hai să vă arăt cum a fost atmosfera. Bonny banks and by yon bonny hill, where the sun shines bright on Lochloman, where me and my true love are ever bound to be. On the bonny, bonny banks of Lochloman, for ye'll take the high road and I'll take the low, and I'll be in Scotland where me and my heart kens me second spring, the way for me cease in the good turn. Oh, ye'll take the high road and I'll take the low, and I'll be in Scotland where me and my true love will never meet again. On the bonny, bonny banks of Loch Lomond, on the bonny, bonny banks of Loch Lomond. On a warm summer's evening, on a train bound for nowhere, and a wet veranda, we're about to start to sleep, so we took turn to sleep. Mergem să mai descoperim orașul încă pentru câteva ore și voiam să vă zic și review-ul despre acest hotel. Nu ne-au făcut curat în cameră, ăsta este cel mai mare minus pe care puteau să-l aibă. Au zis că fac curat de la 7 nopți în sus. Păi după 7 nopți îmi fac singură curat, dați-mi pronto. Și ceea ce a mai fost negativ a fost faptul că se auzea zgomot din stradă. Pozitiv, era totul foarte bine echipat, puteai să reglezi temperatura. Patul a fost foarte ok. Locația, da. Locația a fost bună, pernele au fost ok. Că și pernele pot fi un mare de minus la o cazare. Nu aș mai reveni aici, pentru că mi s-a părut prea mare prețul și a fost puțin publicitate deceptivă. Și am încercat și sucul lor național. Eu nu beau sucuri, dar așa un gust de Coldrex. Păi și lor dacă... Bă, n-a fost așa rău. Nu mi-a plăcut mie. Dacă ei vin în țara mea și încearcă sarmale, o să zic că sarmalele-s nașpa. Și gata. N-au, cred. De ce să fiu eu inclusiv? Treabă. Așa e. Na, vezi?
Văzut-te în cimitir și cu pălăria asta și paltonul ăsta mi-am amintit de Undertaker. Am ajuns în grădinile Princess Street. Aici este chiar lacul de care vă ziceam ieri, când eram oripilată de ceea ce am aflat. Mi se pare extraordinar să te gândești că aici era lac împreună cu palatul, adică nu vorbim de acum milioane de ani. Era lac prin 1400, 1600, 700, tot era lac aici. Și acum aleargă oameni pe aici. Sunt închise grădinile acestea după ora 5. Nu-mi venea să cred, n-am mai văzut nicăieri. Parcă să fie închis. Haideți să vedem Rose Fountain. Și de aici am venit noi, de la cimitirul respectiv, care este foarte frumos. Cimitirele în orașul ăsta au un farmec aparte. Sincer, am vizitat 3 cimitire. Nu... Sunt foarte dark. Da. Sunt... au un aspect deosebit de la lichenii care cresc pe pietrele funerare. Și pentru că... Și de la pietre cum sunt. Da, au dedicat foarte mult timp să își stilizeze piatra funerară oamenii aceștia. Era o chestie dusă la rang de artă. Wow. Am ajuns la Fântâna Ros. Cât e de frumos. Unul din acești copaci a inspirat-o pe J.K. Rowling să își imagineze Salcea Bătăușă. Fix în fața castelului. Wow. Aici pe dreapta avem galeriile naționale ale Scoției. Sunt tot așa gratuite. Mi se pare foarte tare asta că încurajează vizitarea muzeelor, a galeriilor naționale, tocmai prin faptul că sunt gratuite. Ultimele ore în Edinburgh mi-am dorit să le petrec revăzând locurile care mi-au plăcut atât de mult. Princess Street, să mergem să ne plimbăm din nou pe Royal Mile, pe Victoria Street. Mi s-au părut niște locuri emblematice și îmi doream eu, era o dorință ascunsă, să vizitez New College în interior. Știam că este o imagine grozavă, dar nu am găsit niciodată deschis. În schimb, chiar în ultima zi, când treceam întâmplător pe acolo, deși era duminică, am reușit să găsim deschis și ne-a lăsat preț de câteva minute să facem câteva imagini. I-am zis că de mult îmi doresc să intru și m-am bucurat nespus că ne-a lăsat câteva minute să văd această imagine absolut spectaculoasă. Cât de frumos e aici sus. Asta e ultima noastră oră în Edinburgh. Ne aflăm chiar aici deasupra la Victoria Street. Sunt tristă că Plec. A fost o țară care mi-a rămas și mi-a fost foarte dragă. Nu aș putea să mă mut în Scoția din cauza vremii, dar oamenii, orașul, totul a fost incredibil. nu puteam să plec fără să încerc și un mic dejun scoțian. Avem aici și niște haggis, clasic. Și aici un ouț gătit la perfecție, plâng, ador. Bun? Da. Vrei să-ți dau ție? Ți-o dau. Și aici avem shish kebabul lui Andrei, care arată la fel foarte bine. Ți-l împăturesc chiar. În schimb, ceva ce n-am fost corectă și într-adevăr mi-a atras Andrei atenția, ar trebui să zic
și să insist mai mult pe localizarea extraordinară a acestui hotel. Pentru că aici, pe strada asta, aveți o grămadă de puburi. Ați văzut, Victoria Street este acolo. Noi stăm fix în capătul străzii, cum puteți vedea aici. Să zic 400 de metri? Cam așa, nu? 7 minute, 8 minute. Și, într-adevăr, locația este una foarte bună, având în vedere câte puburi sunt, câte locuri unde puteți ieși să mâncați. Uitați, aici aveți, de exemplu, un magazin scump, ca de obicei, în centru. Dar, da, dar era mai frumoasă aia de acolo. Așa, eu merg să-mi iau vacă. Aici este restaurantul unde am mâncat ieri, Made in Italy, unde am mâncat toată pizza aia uriașă, pentru că n-am știut cât înseamnă 16 inch. My mistake. Mai departe avem The White Hart. Este hanul de care v-am zis ieri, unde am fost ieri. Ce frumos! Și aici e castelul și aici stăteam noi. De aici vreau să ne luăm suveniruri. Just because all the Irish bars are open already. Oh my god! Go for a pint of Guinness, maybe? Oh my god, I'm crying! No! It was great. Yeah. Any? Goale sunt străzile. Duminică la ora 11. De St. Patrick's Day. Eu iar am urcat repede. Andrei, duce ambele bagaje, că eu mi-am pierdut aerul, respirația. În acest oraș nu mai pot. Câte dealuri și scări. Cred că am urcat pe zi între 50 și 100 de etaje. Fără dealuri. Aici a predat J.K. Rowling, a predat engleza și costă 28.000 de lire pe an ca să studieze copiii aici, în acest colegiu de lux, să zic așa. Foarte, foarte bun transportul până la aeroport cu acest Airlink. În 30 de minute ajungeți, este chiar super tare. Mi-am luat două cărți la 85 de lei. One Day, dacă tot a fost filmat aici. Da.